Hi again. We're down to the last talk of the day, and I wanna ask you guys to have a look at that roll-up over there. See down the roll-up, it says breaking a startup down in the middle. That's the event that we're basically going to do now. So it's part of the signature events of Ready for Startups, and breaking a startup, as I like to call it, celebrates failure as a way of learning things, as a way of overcoming your fears in a way, and as a way of actually becoming an entrepreneur, because you will fail as an entrepreneur. It's inevitable. I do not know one success story out of the box. We invite entrepreneurs to talk about their experiences, and I encourage them usually to be as detailed as they can, because the details of their experience are what are going to be an actual asset for you. If they just come here on stage and say, we did this product, it failed because we didn't have users, thank you very much, then you didn't get much out of that. If they come and explain, we're in an accelerator and this happened, some team member left because he didn't like that, and you know, that's where you start getting into the mechanics of their startup. You start actually feeling what they felt up to an extent and so on. We have today Alin Stanescu, who is co-founder and CEO of Evolso. Now, sadly, Evolso is something that failed. So you can't install it, you can't use it, and so on and so forth. I'm going to hand it over to Alin. He's going to do it in Romanian, right? Who wants it in Romanian? Is there anybody here in from another country, other than Romania? Are we all? Are we Romania? Okay, someone in Romania. Perfect. Bun. Atunci baftă. Ok. Bună ziua tuturor, sau bună seara, mă numesc Stanescu Alin și am făcut un startup care din păcate a dat fail. Dar e o poveste destul de interesantă ce s-a întâmplat cu startup-ul și o să încerc să fiu cât se poate de scurt la obiect și, cum zicea și Paul, cu detaliile aferente. Înainte să încep să povestesc puțin ce a fost Evolso și de unde a pornit și unde au ajuns să evolueze. Întrebare scurtă. Cine de aici a implicat într-un startup? Oh, bravo, felicitări. Ok. Cine se gândește să facă un startup? Bravo, felicitări. Ok. Cine de aici, și ultima întrebare promit, consider că o să fie sau este incredibil de greu să faci un startup? Bun, perfect. Da, e al dracului de greu, sincer. Dacă e să mergem pe poveștile cu Silicon Valley sau altele de acest gen, vezi, doamne, dacă nu te-ai născut în Silicon Valley, înseamnă că n-ai nicio șansă să faci un startup de succes. E bine, nu e neapărat adevărat. Există și în România câteva startup-uri de succes, din păcate cam puține pentru valoarea care o poate oferi România din punct de vedere tehnologic și din punct de vedere al imaginației, dar există și în România. Bun. Hai să explic un pic ce este Evolso. Ca idee, numele Evolso e cam greu de ținut minte și, de fapt, a pornit de la ideea de Evol, care invers a scris Love și so de la Social. Practic, Evolso o luat naștere la Startup Weekend în 2012, în Cluj-Napoca, la prima ediție de Startup Weekend care a avut loc în Cluj-Napoca. Și a fost una dintre cele mai interesante evenimente la care am fost și am participat, pentru că n-am avut nici cea mai mică experiență cu ce Dumnezeu să mănâncă IT-ul, decât ce citeam pe internet, ce vedeam pe YouTube sau ce auzeam de la alți oameni. Și stăteam și mă gândeam ce Dumnezeu caut acolo și ce aș putea să fac. Și am venit cu o idee. Și una dintre idei era exact Tinder-ul, care știți toată lumea, cel mai probabil, de bine, de rău, sau ați auzit măcar cuvântul Tinder. Deci asta a fost ideea pe care eu am piciuit-o la Startup Weekend. Din păcate nu am câștigat, cred că luasem locul 4 în 2012, dar ce a fost interesant a fost că am cunoscut viitorul meu co-founder acolo.
cu care am ajuns să fim foarte buni prieteni și să creăm produsul împreună. Cam așa arta Evolso în vremurile lui bune. Să stăm un pic să... Dar după cum am zis, I failed. Hai să explic un pic de ce. Și ce a fost Evolso. Deci Evolso, cum am zis, era de fapt competiția Tinder. În 2012 nu exista mare tamtam cu Tinderul. Deci când ne-am gândit noi să facem produsul, nu era neapărat Tinderul un nume pe piață. Și noi am încercat cumva în perioada respectivă să facem o combinație cu locațiile și oamenii. Locațiile încercam la un moment dat să le mapăm, deci aplicația era mobile, da? Mapam locațiile în funcție de zonele în care oamenii le vizitau, iar în funcție de locațiile pe care aceștia le aveau în comun, existau oameni care îți apăreau pe aplicație și tu puteai să dai swipe left sau right și să faci matching cu ei. O chestie foarte interesantă era că dacă tu aveai locații împreună în comun, aplicația sugera ca un fel de icebreaker unde să mergeți și să faceți prima întâlnire într-o zonă în care vă simțiți confortabil, sunteți ok cu muzica de pe fundal, știți chelnerii și așa mai departe. Cam așa arăta conceptul. Am și un video în care o să fie mai interesant. Deci tu porneai aplicația, te logai cu Facebook-ul, porneai aplicația, vedeai o locație în funcție de proximitatea ta, mergea prin GPS, dai swipe la locație și la fel și la oameni. Dacă îți plăcea locația respectivă, dai în stânga, dacă nu îți plăcea locația, dai în dreapta sau viceversa. Cred că viceversa. Și după câteva locații, îți apărau persoanele. Efectiv te jucai în stânga, în dreapta și făceai match-uri cu persoanele respective. Și asta e ce vedeai ca și un tip. Deci mai exista un concept pe care noi l-am implementat în cadrul aplicației. Încercam cumva să distrugem și bariera care exista în lumea de dating între femei și bărbați. Pe ideea că întotdeauna există 50 de bărbați și probabil o femeie și femeia respectivă vrea să filtreze cumva informațiile. Și am gândit la un moment dat conceptul ca femeile să avem mai multă putere în cadrul aplicației decât bărbații propriu-zis. Și una dintre idei, dacă intrai în profil, vedeai mai multe informații, poți să vezi exact, puteai să vezi la un moment dat care erau interesele comune. Și una dintre funcționalități pe care nu le aveam e exact super like-ul. Dacă știe cineva cine a folosit Tinder-ul, e exact super like-ul pe care Tinder-ul l-au creat, bineînțeles, dacă îmi permis să zic, după ce am gândit noi conceptul. Such is life. Ideea e că asta era disponibil doar pentru fete. Adică, dacă ele vedeau o persoană pe care o considerau atractivă și vreau să intre în conversație cu persoana respectivă, puteau să apese butonul respectiv, clopoțelul respectiv și persoana să fie direct notificată, hei, X persoană este interesată de tine, ca și bărbat. Dar doar femeile puteau să facă acest lucru. Who said dating was fair anyway? Right? L-am cunoscut pe Cristi, care este a doua persoană, se pare că nu merge laserul, a doua persoană din stânga spre dreapta, la Startup Weekend. Și aceasta este echipa care s-a creat de-a lungul timpului. Ca să pun un pic de context, 3 ani de zile au durat să facem produsul. 3 ani de zile au rămas echipa exact în același format cum îl vedem aici. 3 ani de zile am stat, ne-am întâlnit în fiecare săptămână. Făceam weekly stand-ups, nu daily stand-ups, făceam weekly stand-ups pentru că fiecare dintre noi stăteam și lucram la o altă companie sau aveam altele de făcut care ne generau în perioada respectivă veniturile noastre proprii. Iar ideea de a merge mai departe cu produsul, ideea din spatele Evolso, o strânit ceva în mințile oamenilor din echipa respectivă, care au zis, bă, da, are potențial, vreau să mergem mai departe. Și ne-am rupt din timpul nostru cât de bine am putut noi, în fiecare weekend, după program, să ne întâlnim, să gândim, să lucrăm, să facem și să creăm produsul. 3 ani de zile. De ce 3 ani de zile? Pentru că la început am creat produsul, arta jalnic, am pivotat, am creat un alt design, am creat un alt concept,
Am primit feedback, l-am lansat prin Cluj, am luat legăturile cu locațiile din Cluj, mergeam pe jos, pe peziște, mergeam prin oraș, vorbeam cu ele, băi, folosim acest concept, vrem ca oamenii să vină la voi, să se întâlnească pentru prima întâlnire, vreți să ne promovați și pe noi, pentru că n-am avut bani, nu eram cineva cu un statut financiar ca să poți să promovezi un astfel de produs. Am încercat cât de bine ne-a dus capul. Și făcusem la un moment dat niște câteva parteneriate, oamenii deja ne promovau, ba la ei pe site-uri, ba puneam logo-uri, flyere peste tot. Asta a fost la început. După care, bazat pe feedback-ul pe care l-am primit de-a lungul timpului, ne-am gândit să schimbăm puțin conceptul. Scurt ca idee, fiecare din acești membri, după cum am zis, au făcut parte de la începuturile produsului și fiecare dintre ei aveau un anumit skill set foarte valoros în cadrul produsului. De la back-end development, la mobile development, la partea de marketing, la partea de design și așa mai departe. Și am ajuns foarte bun prieten după 3 ani de zile. La început nici nu ne cunoșteam. De exemplu, cu a treia persoană ne-am întâlnit aleator în autogară în timp ce mergeam spre casă. O întârziat autobuzul și la mine și la el și am stat la povești și așa am ajuns să fim cofondatori la Evolso. Din poveste în poveste, povestind despre ce aveam în cap, ce doream să fac mai departe și el avea skill-urile necesare pentru a putea duce produsul mai departe. Și am rămas bun prieten. Ca idee, puteți să mă opriți când doriți, în cazul în care sunt întrebări. O altă chestie interesantă care mie personal mi-a plăcut a fost că după ce am evoluat cu produsul și oarecum aveam un nume pe piața locală de bine de rău, am avut posibilitatea să intrăm în conversații cu 4 fete care au venit în internship să facă parte de marketing din țări total diferite care au venit să ajute Evolso. India, Cluj, Taiwan, Bulgaria și Brazilia, care au venit, au stat o lună de zile să-și facă practica din țările din care au venit, au venit să-și facă schimbul de experiență și o lună de zile au stat și au lucrat pentru Evolso. Ceea ce a fost foarte, foarte interesant. Și acum o mică prezentare. Cum mergea Evolso? Deci, îți căuta locațiile din zonă, cum ziceam și mai devreme. Not interested. La fel, puteai să vezi mai multe detalii despre locația respectivă, puteai să vezi exact pe hartă unde este sau să dai like sau dislike din cealalt page respectiv, după care îți apăreau persoanele, propriu-zis. De fapt, ei doi vor avea un match. Would you like to meet her at Duplex Club and Restaurant? Yes, no. Deci asta era cumva icebreaker-ul pe care noi îl ofeream în momentul în care aveau o locație în comun. Și de acolo începeau să interacționeze unul cu celălalt. Ok? Chiar uitasem de funcționalitatea respectivă. Ne gândisem și la varianta în care le ofeream și un timp, în care le propuneam un timp în care se vadă și o dată. Și dacă amândoi acceptau, atunci era conceptul de it's a date. Putem ieși împreună pentru că aplicația a făcut icebreaker-ul necesar ca să putem să mergem mai departe. Ok. Hai să trecem un pic peste video. Una dintre chestiile foarte interesante pentru noi a fost că am aplicat la acceleratoare și am fost acceptați la Startup Yard, care este un accelerator din Republica Cehă, în Praga. Și urma să mergem în mai, cred că în 2014, urma în mai 2014, să mergem în accelerator. Accelerator pentru cei, știe toată lumea ce e un accelerator? Ca idee?
Am văzut câteva persoane care dau din cap. Un accelerator este de fapt ca un fel de, hai zicem, o companie. O companie care vrea să investească o X sumă de bani în o grămadă de produse de IT. Cu ei au deja în cap ideea că majoritatea o să dea fail, dar acel 1 din 10 care va avea succes va fi unicornul de care ei vor avea nevoie să-și recupereze investiția și să facă și banii de care aveau nevoie. Mai departe ca și investitori. Un accelerator e și un program de mentorat în care tu ești învățat cum să faci parte de sales, cum să faci parte de financial projections, un program de networking în care tu mergi și vorbești și interacționezi cu persoane foarte, foarte sus pe scara ierarhică din punct de vedere al IT-ului, care pot să fie potențiali investitori sau pot să fie persoane care au avut succes în domeniul tău și pot să zică exact cu ce parteneri de ai lor să vorbești și așa mai departe. Și programul în sine variază între 3 și 9 luni, sunt prea puține acceleratoare pe planetă care sunt undeva la 9 luni de zile. Majoritatea sunt pe 3 luni. În 3 luni de zile ei practic te au sub vizorul lor și vor să vadă că tu îți faci treaba. Și îți dau și niște bani pentru chestia asta. În cazul nostru, când am acceptat noi, am primit 10.000 de euro de la ei, care au fost prima și din păcate ultima rundă de investiție pe care Volt s-a avut-o. În momentul de față, acceleratorul încă există și se primește 30.000 de euro pentru 10% din cadrul companiei. Pentru cei care fac un produs și se gândesc să meargă într-un accelerator, recomand cu căldură, din toate punctele de vedere. E o experiență unică pe care școala, familia, prietenii sau filmulețele pe YouTube nu o să vă învețe niciodată. Deci o experiență genială care e bine să o ai dacă ești în domeniu. Ca idee, puteți vedea în stânga cum arta Evolve, după cum am zis, nu neapărat cel mai mândru concept și în dreapta conceptul de după. O chestie care am uitat să o menționez, când am intrat în accelerator, unul dintre colegii noștri lucra. Și din cauza că a fost așa de încântat de faptul că intram în accelerator, și-a dat demisia de la o companie din Cluj. Efectiv și-a dat demisia și-a venit mai departe 3 luni de zile și s-a implicat cot la cot lângă noi să facem produse să meargă. Asta e o chestie care eu personal o apreciez incredibil de mult. La oameni care sunt loiali, care cred în aceeași idee ca și tine și vor să facă cât de bine îi duce pe ei capul și timpul să facă ideea respectivă să meargă. Și ăsta a fost un exemplu de loialitate incredibilă. Nu cred că sunt mulți, chiar și în sala asta, care ar fi în stare să-și dea demisia pentru a putea face parte într-o experiență de genul ăsta sau oricare alta. Când am ajuns în accelerator, am avut chiar și... au trecut 3 luni de zile, am învățat o grămadă împreună cu echipa din punct de vedere al development-ului, din punct de vedere al growth hacking-ului, cum am spus, financial projections, parte de sales, m-am dus la o grămadă de prezentări, am cunoscut o grămadă de oameni care erau ba de la Google, ba de la Microsoft din poziții foarte, foarte înalte, de la Amazon și așa mai departe, o grămadă de startup-uri care au primit investiții de 1 milion, 2, 3, 10, 50 de milioane care veneau să țină prezentări și intrai în conversații cu ei și să încercai să vezi cu care anume te mulezi cel mai bine și cu care anume ai putea să faci un posibil parteneriat dacă și ei credeau în ideea ta. Și am avut la final, chiar și două persoane care ne-au fost în boardul de advisor. Boardul de advisor, pentru cei care nu știți, sunt de fapt niște persoane care vor avea un procentaj foarte mic de share-uri din compania ta în schimbul deschiderii unor noi piețe. De exemplu, tu ești în Cluj, vrei să activezi în partea de Malaezia, probabil Victor ar fi putut să te ajute având în vedere că el activează foarte mult în domeniul respectiv și poate să-ți facă o deschidere la X companie care te ajută să crești. Pentru că dacă mergi pe ideea în permanență de cold calling, în care tu interacționezi pe LinkedIn, pe mail-uri, furi mail-ul de undeva pentru că sunt o grămadă de tool-uri, să poți să-ți dai seama de mail-ul unei persoane, probabil o să fii cel mai probabil ignorat total de persoana respectivă sau o șanse foarte mari să se întâmple chestia asta. Dar ideea e să încerci, pentru că primești răspunsuri pozitive. Am avut la un moment dat, când am lansat conceptul, exact pe final, banii pe care i-am primit, am folosit
o bună parte din ei ca să putem să trăim 3 luni de zile în Praga. Și să lansăm 2 petreceri de de bine ai venit în Evol, să o folosești aplicația și distrează-te. Ăsta a fost unul dintre flyerele pe care noi le-am creat. Petrecerile au avut loc în Oxford și în Praga. În Oxford am condus offshore tot ce se întâmpla din punct de vedere al petrecerii și eram ținut up to date cu absolut tot. Iar în Praga mergeam fizic să văd că totul este ok cu petrecerea. Și din punctul meu de vedere au fost chiar un succes. Au intrat oameni, au fost foarte mulți care au folosit aplicația. După cum puteți vedea, am avut și un pic de branding băgat, chiar și un panou foarte mare în care l-am folosit ca oamenii să se poată să-și facă poze cu aplicația propriu-zisă. Am avut persoane care împărțeau flyere cu noi, asta era din Oxford. Și au avut succes. Partea respectivă de promovare a avut succes, dar nu neapărat succesul pe care l-ai putea dori la un produs business to consumer. Pentru că când vine vorba de un produs business to consumer, nu știu câți dintre voi v-ați gândit la un produs de genul ăsta. Un produs business to consumer este Facebook, Twitter, Evolso și așa mai departe. E foarte, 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 foarte greu din punctul meu de vedere să-l faci să meargă. Din cauza că ai nevoie ori de un pic de noroc din punct de vedere al promovării să ajungă ceva foarte viral, ori să fie cu adevărat un concept incredibil care să distorsioneze piața și lumea să dorească cu adevărat să-l folosească, ori de foarte mulți bani. Pentru că în momentul de față, dacă eu aș dori să promoveze Volsul la toți dintre voi de aici, și voi sunteți fiecare în casele voastre, tu ai o personalitate diferită față de el, tu față de el, tu față de ea și așa mai departe. Și atunci eu trebuie să creez foarte multă reclamă și foarte multă promovare ca să pot să fiu sigur că vă targetez pe toți. Pentru că produsul, un produs de genul ăsta poate teoretic să aplice pentru toată lumea. Pentru că e business to consumer, mai mult sau mai puțin. Băieții ăștia erau investitorii principali de la Startup Yard. Sinot. Ei au o companie foarte mare de gambling în Spania, Republica Cehă și cred că și prin România și vreau să ne dea 130.000 de euro. Exact la sfârșit. După ce am avut prezentarea în fața oamenilor, 130.000 de euro trebuia să primim ca seed investments, un fel de seed day investment, round A of investment. Long story short, ei nu au mai făcut parte din investitorii principali de la Startup Yard. Startup Yard i-a pierdut pe investitorii respectivi. Noi i-am pierdut pe ei. N-am mai reușit să primim banii din partea lor. Din cauza, motivul principal pentru care s-a întâmplat asta a fost că persoana care se ocupa de conducerea trustului s-a implicat foarte mult în politică și a fost ales în 2014. Ivo Valenta a fost ales guvernatorul Republicii Cehe. Și au renunțat total la startup-uri. Probabil că din politică se fac mai mulți bani. Așa că atunci, nu știu, gândiți-vă și la asta. And my first startup failed. Din păcate. Nu am reușit. A trecut jumătate de an după ce am intrat la Startup Yard și nu am reușit să aducem produsul cu adevărat la potențialul de care aveam noi nevoie, să strângem user base-ul și chiar să ajungem să facem și partea de monetizare. Pentru a putea face chestia asta, avem nevoie să lucrăm non-stop, să punem totul la punct ce știam noi că nu merge și noi aveam, din păcate, timpul necesar să facem toate aceste lucruri. Și simțeam, într-un anumit punct, împreună cu echipa, că ne luptăm cu morile de vânt. Există multe motive pentru care un startup poate să dea fail. 18 dintre ele le-am găsit pe internet. Personal, n-a fost vorba în cazul nostru de single founders sau hiring bad programmers sau raising too little money. Well, yeah, raising too little money probably was one of it.
Dar noi am motivele pentru care eu consider că Evolso nu a fost un succes. În primul rând, nu eram ceva cu adevărat wow, din punctul meu de vedere, pentru că mai existau tool-uri de genul acesta pe piață. Mai existau tool-uri de genul acesta pe piață care făceau mai mult sau mai puțin același lucru pe care le făceam și noi și aveau deja în spate o putere financiară ca să poată să creeze produsul pe care noi ne doream să-l creăm. Am dat fail pentru că nu am avut nici experiența să creăm cu adevărat un startup sau o companie în adevăratul sens al cuvântului. Toată majoritatea persoanelor pe care eu le cunosc și am interacționat cu ei în Cluj, care sunt implicați în startup-uri, mulți dintre ei consideră că a face un startup ține foarte mult de partea de development, de design, să pui produsul să fie bine făcut, fără nicio problemă de cod, să fie excelent din toate punctele de vedere. Dar nimeni, foarte puțin dintre ei pe care eu personal le-am cunoscut, se gândesc la ce fac Dumnezeule după aia. Ok, îl fac. Am nevoie de ceva, acel ceva să-l facă pe om să zică, poftim, ia cardul meu de credit și plătește-mă pentru serviciile pe care eu ți le ofer. Sunt foarte, foarte mulți oameni care nu au experiență financiară în direcția respectivă sau nu înțeleg neapărat ce înseamnă să conduci chiar și o companie care nu generează bani, dar e oarecum companie pentru că există niște oameni care cred în produsul tău, care se alătură de tine la bine și la rău. Și aici am fost și noi. Nu știam ce facem. Eu, la început, când m-am implicat, n-am avut nici cea mai mică idee ce Dumnezeu fac. Am învățat. Efectiv, am învățat. Am învățat să caut lucrurile care mă interesau, am învățat să cer ajutor. Rog, spune. Dacă concurența ta era Tinder, te-ai gândit să te uiți la pain points de Tinder și să dezvolți produsul în direcția aia? Am văzut că ați făcut foarte multe referințe, inclusiv în clipul acesta. Unul dintre comeditori era Tinder. Piața era foarte, foarte, foarte acelă. Da, am încercat. Am încercat, dar... Ce exact care, cele care le-am explicat la început. Era discrepanța foarte... Oriente. Exact. Era discrepanța foarte mare între... Ok. Și atunci, dacă ați mers cu mai multe beneficii pentru femei, de ce v-ați dus în online să promovați, în offline, de fapt? De ce n-ați mers online către, nu știu, publicații pentru femei sau pe site-uri unde sunt femeile care singure sau care sunt interesate de date-urile? Adică offline-ul am livrat rezultate mai bune decât ar fi livrat online. Mai este vorba de un net. Flow-ul de instalare, dacă se trebuie. Proiectul dat fel, dacă vrei îl re-înviu cumva și mi-ar plăcea, sincer, ideile tale, în toate punctul de vedere, facem cumva dacă... Nu, glumesc. 3 ani pe o idee. Corect. În 3 ani te-au fi lansat între 5 produse similare. Corect. Am încercat și online-ul, am încercat și offline-ul. Am încercat cât de bine ne-a dus capul să le combinăm pe amândouă și da, și în direcția de femei. Aia... Acela au fost unul dintre motivele, problema pe care noi personal am văzut la Tinder, care nu o rezolvau. Și asta am încercat cumva să o rezolvăm noi și să-i facem pe oameni să fie dispuși să se întâlnească fizic în locațiile comune ca și cum ar fi mai confortabil unul față de celălalt în momentul când se întâlnesc pentru prima dată. Elemente pe care Tinder nu le rezolvase. Cu toate acestea, n-a mers. Am încercat cât de bine am putut, am încercat cât de bine ne-a permis timpul și cu informațiile care le aveam. Probabil că acum aș face diferit. Cel mai probabil aș face diferit. După cum am zis, proiectul s-a închis, dar... Înainte să revin la slide-ul ăsta, aș vrea să vă zic ce am învățat. După cum spuneam, am învățat, nu aveam nici cea mai mică idee ce fac.
Nu aveam nici cea mai mică idee în momentul când m-am implicat într-un startup. În momentul în care am început să vorbesc cu developeri și vorbeau de anumite tehnologii cu care n-am auzit în viața mea în perioada respectivă de ele, nu știam cum anume să facem managementul de echipă, nu știam cum anume să vorbesc cu posibil investitori sau ce anume trebuie să pregătesc, nu știam absolut nimic. Efectiv, sunt îmblat. Sunt îmblat cu trecerea timpului, am învățat să cer păreri, să cer ajutor, să mă autoeduc pe mine cât de mult am putut, pentru că nimeni altcineva n-avea să facă pentru mine, și să încep să strâng tot know-how-ul de care aveam nevoie ca să pot să merg mai departe în industria de IT pentru următor startup. Am învățat că ai posibilitatea să găsești oameni. Una dintre marile probleme pe care le-am observat la oamenii care își doresc startup-uri, să creeze startup-uri, de fapt, sunt două probleme. Unu, nu își găsesc oameni, care mie personal mi se pare că nu neapărat e o problemă când trăiești, hai zicem, în Cluj sau în București. Probabil în alte locații ar fi mai greu. Dar în Cluj sau în București nu cred că e o problemă. Pentru că am reușit de două ori. Și o să prezint, să vedeți care este al doilea, imediat. Am reușit două ori să creez două echipe longevive, loiale, care au ajuns să fie prieteni între ei și de care sunt și am fost incredibil de mândru. Găsești oameni, trebuie doar să întrebi, să cauți, pe LinkedIn, pe Facebook, prin prieteni, indiferent, și ajung oamenii povestind cu tine, să aibă încredere în ideea ta, care ajunge mai apoi să fie și ideea lor. Și să lucreze ca un tot unitar la produsul respectiv. Asta am învățat. O chestie foarte interesantă după terminarea startup-ului, după cum am spus, am dat fail, n-am avut bani, n-am știut să creăm o companie cu adevărat, n-am mai avut suport din partea acceleratorului pe care ne-am dorit să-l avem, cu publicații în online și media, cum ne așteptam să fie. Dar ce s-a întâmplat după a fost foarte interesant. De exemplu, echipa s-a dispersat, dar o parte din ei încă se află astăzi alături de mine, de noi, creând al doilea startup. Și pe mine personal, de exemplu, m-a ajutat toată experiența după 3 ani de zile să fiu angajat. Să fiu angajat în poziția de la început, în poziția de business analyst, pentru că știam cu ce să mănâncă de bine, de rău, una și alta, și puteam să aduc o perspectivă a unui om care a făcut și a creat un startup, și am fost angajat în cadrul unei companii și experiența respectivă m-a ajutat foarte mult pentru că era mai unică pe piață. Și la fel și pentru un alt coleg de-al meu, experiența de la Evolso l-a ajutat să se angajeze și pe el la o companie din Cluj-Napoca. Câteva elemente foarte interesante care s-au întâmplat după crearea Evolso, dar experiența per total după crearea produsului e, după cum am spus, de neprețuit. Menționam la acum una, două slide-uri că există mai multe motive pe care eu personal le cunosc. E găsirea echipei, la oameni care le este frică de a crea un startup sau le e frică de eșec propriu-zis, crearea echipei, că nu găsesc oameni de ajuns de buni sau nu găsesc oameni absolut deloc cu care pot împreună să creeze un produs, și frica de a-și împărtăși ideea, care mie mi se pare incredibil hilară când o aud, să-ți împărtășești ideea pe care o ai, pentru că ideea ta îți ferm convins că e incredibil de unică, care nimeni nu a mai auzit-o, și sigur tu ai miliardul pe care urmează să fie descoperit. Pentru că tu ești persoana aia care o să creezi totul singur și trebuie să mor cu ideea aia ta. Deci când aud chestii de genul ăsta, mi se pare incredibil de hilar. Pentru că niciun imperiu, indiferent că noi am fost sau vom fi vreodată, mă refer la noi ca și Evolso, niciun imperiu nu se creează dintr-un singur individ. Chiar și scaunele pe care stați în momentul de față, probabil 2 oameni au fost implicați să le creeze. Atunci stai frumos și spune ideea ta la altcineva care dorește să o audă.
și dorește să o împărtășească și să creadă cu adevărat în ideea ta. Care mai apoi, cum am spus, să devine ideea voastră. Și amândoi să stați, sau echipa mai mare să stați, să comunicați, să vedeți care sunt problemele pe care le aveți și să încercați să le rezolvați. Probabil câteva persoane dintre voi îl știți. A fost mare tam-tam cu Mayweather anul trecut. Mi-a plăcut foarte mult, acest este un personaj din UFC, un luptător, Conor McGregor, dar mi-a plăcut foarte mult quote-ul ăsta. Nu, el spune că nu-i talentat absolut deloc, că e mai degrabă obsedat. Sincer, și eu consider exact același lucru față de mine. Nu-s talentat absolut deloc. Tot, în continuare, nu știu ce Dumnezeu fac. Vă rog să mă credeți. Efectiv, fac lucrurile în funcție de ce oportunități mi se oferă, împreună de mințile geniale care sunt alături de mine. Și ce pot să garantez, e că cu adevărat sunt obsedat și nu am de gând să renunț de curând. Pentru că știu că se poate, am întâlnit oameni care au avut succes cu startup-urile în care au fost implicați și bineînțeles că viața lor nu mai este deloc la fel. Puteți să vă gândiți din punct de vedere financiar, da, probabil asta este chestia care stă pe limba tuturor, da, când ești la un startup de succes, la un unicorn, te gândești la miliardele pe care le are. Dar nu neapărat, dacă cu adevărat startup-ul pe care tu l-ai fundat, alături de niște oameni incredibili, chiar cu adevărat rezolvă o problemă. Și cu adevărat poate să aibă un impact pozitiv asupra planetei. Poți să ieși așa, nu trebuie neapărat să fie totul mai de bani. Al doilea startup pe care eu personal l-am creat alături de niște oameni geniali. Am avut norocul în viața asta să cunosc oameni care au împărtășit valorile pe care eu le împărtășeam când venea vorba de startup-uri. Și 2 ani de zile am lucrat la un produs numit UX Record. Varianta scurtă a produsului e un fel de Google Analytics pentru partea de aplicații mobile, un framework pe care îl instalezi și poți să faci videouri în cadrul aplicației mobile, să poți să faci screenshot-uri, generezi heatmaps și așa mai departe, care totul se conectează cu un dashboard web. Nu o să intru în foarte multe detalii pe partea asta. Ideea e ce vreau să vă spun e că, cum am spus, e a doua oară când se întâmplă chestia asta. Sunt foarte mândru de echipa care s-a creat, pentru că de 2 ani de zile e echipa originală, care lucrează cât de bine poate, din timpul pe care îl are fiecare, și vine fiecare dintre ei cu o idee de a face produsul să fie mai bun. Și am rămas în același format. Nu zice cineva că vreau să plec pentru că nu mai mă simt confortabil. Puteau să spună dacă doreau. Sau este prea greu sau nu ne înțelegem bine. Nu, dimpotrivă, am ajuns să fim prieteni. Și asta e o chestie incredibilă. Și în continuare lucrăm și în ziua de astăzi. Chiar sunt și aici membrii echipei. Au venit să mă susțină. Pentru că, cum am spus, suntem din nou prieteni. Paul Gotea, care este un designer incredibil. Bogdan în spate, care este de pe vremea Evolso, pe partea de marketing. Adrian Vicol, nou membru în cadrul proiectului la care lucrăm acum, pe partea de sales. Stas, aici, pe partea de front-end, scuză-mă, pe Drupal, și Andrei Gotea, pe partea de back-end. Ceea ce e o chestie foarte interesantă, foarte plăcută, membrii au venit în continuare să mă susțină. Tu ești în spate de tot, scuză-mă Silviu și vântul Silviu, care e pe parte de mobile, pe Android, vă mulțumesc că ați venit, sunt niște persoane geniale. Și probabil că am vorbit foarte mult de ideea de echipă, dar o să insist în continuare pe ideea de echipă, pentru că echipa, din punctul meu de vedere, e cel mai valoros aspect pe care un startup poate să-l aibă. Ideea este total inutilă, din punctul meu de vedere, total inutilă, dacă nu are o echipă care să creeze și să creadă în ceea ce urmează să fie creat. Întotdeauna, dacă creați un startup, încercați să vă puneți echipa pe primul loc cât de mult puteți voi și să nu fiți un dictator ce spun eu, așa trebuie să faci, pentru că sunteți un startup. Chiar și dacă e o companie de la altul sens al cuvântului, sunteți prieteni, ați început chestia asta de la bun început.
și încercați să ascultați și părerile altora. O altă chestie ca și sfat pe care l-aveam de menționat. Din nou, personal consider că nu ai șanse foarte mari să faci un startup dacă nu ești și balansat din punct de vedere sufletește și mental. Dacă ai probleme acasă, dacă ai probleme cu familia, dacă ai probleme în relația de zi cu zi, îți este foarte greu să rămâi focusat, mai ales dacă trebuie să lucrezi din timpul tău. Așa că asta e o chestie pe care fiecare dintre noi va trebui să o rezolvăm în cazul în care există problema respectivă. Iar din nou, eu am fost foarte norocos să am o familie care mă susține să pot să-mi permit să fac visele să devină realitate cât de bine am putut eu. Fratele meu acolo, iar iubita care m-a ajutat în permanență și m-a susținut. Cam atât ar fi informațiile. E foarte greu să faci un startup. E o foarte mare bătaie de cap pentru că sunt foarte multe variabile pe care trebuie să le iei în considerare. Dar e o chestie incredibil de satisfăcătoare și frumoasă. Pentru că înveți atât de multe lucruri din greșelile pe care le faci tu și le fac alții și de problemele pe care trebuie să le rezolvi, încât școala sau familia sau prietenii nu o să te învețe niciodată de acele soluții pe care le găsești. Și aș fi și tu șocat cum poate să-ți găsească minte astfel de soluții în anumite momente. Cam atât. Dacă sunt întrebări, dacă nu, vă rog, feel free to connect with me. Am adăugat link. Ce faci diferit dacă ai început un rosto în 2012? Acum, o să las un link, eu mă uitam de acolo. Ce aș face diferit? În primul și în primul rând, aș încerca să lansez cât mai repede. Deci aș încerca să lansez cât mai repede. Noi am stat foarte mult până am lansat produsul. Am stat foarte mult până am lansat produsul și deja noi intuiam cam ce dorește piața. Am avut feedback, dar am avut feedback pe care feedback maschiv de care ai nevoie pentru produsul distribuțiv. Și am lăsat practic simplu că am intuit ce dorește utilizatorul. Dar asta, sincer, cred că e o problemă foarte des întâlnită cu bine vorba de management, cu bine vorba de companii de IT și așa mai departe, prin cineva cum nu ești soluția, cum ne-a dat o scurtă de un end-user care ți-o simplu să fie. Am lăsat mai repede și exact ce se aude probabil la fiecare prezentare în partea de asta. Ca să poți să refaci ceea ce ai făcut și să găsești sursele de motivare necesare în cazul care te-ai creat, să poți să mergi mai departe. Altfel s-ar putea să-ți pare rău pentru preminți. Astfel, poate că mai puteți să vedeți pe aia să vorbi, până să renunțați? Am luat legătură cu destul de mulți, sincer. Problema la investiții pe care, din nou, astăzi părerile mele personale s-ar putea că cineva de aici să fie total înțeleg cu mine. Părerea mea personală e că când vorbești cu un investitor, deci am primit destul de multe persoane de la companii, cum am zis, foarte mari, sau erau angel investments sau chiar virgin capital firms din Europa, nu se poate înseamnă absolut loc dacă nu ai probabil trei chestii. Unul, user base-ul adevărat, bine făcut, care nu l-avea. Când vine vorba de produs business de consumer, ai nevoie de o masă mare de oameni, probabil 50.000, 100.000, 1.000.000, indiferent. Și chiar dacă n-ai sursă de monetizare, timp de la început să monetizeze, probabil prin 2015-2016, ei n-aveau, au explodat foarte tare înainte. Asta se uită, bineînțeles, dar user base, bineînțeles, dacă ești produs business. Dacă ai 2-3 clienți care te plătesc și un produs care este deja foarte bun, asta e foarte important, să ai deja poate de revenit demonstrat că se merge modelul pe care tu l-ai gândit. Sau poate vreau să fie ei unul, deci care încă nu au ajuns să fie promovate pe piață, dar efectiv e un form care stagnează în toate respectivă. Am vorbit, am aplicat foarte mult, în cazul care nu știți, folosiți angel.co, folosiți LinkedIn-ul, folosiți sursele de căutare pentru a căuta finanțări externe sau interne, sau F6S. F6S.com, care acolo găsește o grămadă de acceleratoare.
incubatoare, eveniment de angel investors și mai departe. Și intri în legătură cu ei și vorbești cu cât mai mulți. Așa să-l fac un ecu, liber cu Santa Viară. Nu a fost primul care am atât cum am aplicat. Am aplicat la foarte mulți. Ba mai mult, e o chestie care mi se întâmpla. Eu primeam răspunsurile. Deci primeam răspunsuri negative. Și mă simțeam foarte, foarte vinovat față de echipă, că primeam răspunsuri negative și am zis că mai aștept un pic înainte să dau o vestea cea mare. Pentru că mi-a rămas cu motivație. Și nu avea surse financiare care să ne plătim de moment. Mi-a rămas motivație și așteptam să văd dacă o să apară cumva un răspuns pozitiv. Ce-a părut? Atunci l-am spus, bineînțeles, s-a ajuns cu s-a ajuns. Da, te rog. Cum se finanțează asta cu acolo? Sau dacă actual, cum se finanțează? Sau, în momentul de față, îl finanțăm noi. Când zic îl finanțăm noi, când vine vorba de un produs de IT, nu ai nevoie foarte mare bătaie de cap să-l faci. Pentru că n-ai nevoie de mașini de construcții, lopeți și alte infrastructuri pe care ai văzut cu ceva, ai nevoie de niște servere, niște sisteme de operare și timp că e cea mai mare consumabilă. Când îl crezi, după aia intervinat. Dacă avem nevoie de anumite platforme, dacă avem nevoie de anumite reclame, dacă avem nevoie să plătim serverele, dacă avem nevoie de ceva, îl susținem noi. Ca și o sumă imensă de bani, ca să poți să aduci clienți pe care tu îi dorești cu al doilea startup pe care folosesc cu ei să tot. Încă n-am ajuns acolo, urmează. Ca o mică idee, dacă tot am dat subiectul ăsta, am primit niște oferte pentru poate de investiție, unde trebuie să sunorăm contractele respective, la Texas, din UK, sau de la alții am fost invitați la acceleratoare. Ei nu găsesc cum ne găsit pe noi. Depinde ce decizii vrei să faci. Noi, în momentul de față, cu al doilea produs, ne-am mărit echipa acum, lucrăm fiecare din tipul nostru pe care îl avem, de același format, și avem și deadline pe care le trebuie să le îndeplinim, prin nevoie de manuale de vânzare, după care am de la public de a discuții de deschis cu investitorii care deja ai cunoscut. Când ați înființat o entitate legală sau ați înființat? Sau? Da. Entitatea legală e foarte, foarte simplă. Când ați cel mai ok? Cel mai simplu, din punctul meu de vedere, e să faci pe a1companies.co.uk. Deci A1, te gândești la prima literă și prima cifră, A1companies.co.uk. Acolo poți să faci compania online, există persoane care te ajută exact toate țăgărea de care tu persoana ai nevoie, după care, din aplicare, fondator al produsului, trebuie să dai niște acte care companiile folosesc să înțeleagă că tu nu vei face spălare de bani. Pentru că compania, în momentul de față, are dezvoltate din mine. Acte cum ar fi buletin, permis, facturi de curent și așa mai departe. După care ei se ocupă de absolut tot și după cam două săptămâni se primește un număr foarte mare de documente, contracte, acțiuni, exact, sunt deja împărțite pentru fondatori. Deci cel mai simplu, cam două săptămâni sunt pus-o pe rog. Domnule, de ce UK și Spania sau România? În special România. În România, din păcate, nu am răspuns clar. Ce pot să spun e că foarte multă lume, ca și investitor din afară, se feresc de România. Din cauza legilor care nu neapărat, nu sunt expert în legi, deci sunt numai de la orice legi. Ca legilor care nu încurajează ca un investitor să vină să investească în un startup. În schimb, Germania, US, UK, sunt frumoase pentru acest lucru. Atunci, hai să nu zic că nu neapărat banii sunt neapărat acum și să mergem mai departe cu ele până în clar cu întâlniți. Altă întrebări? Da. Da. Deci dacă am fi avut un mentor, dacă era mai ușor să facem produsul. Da. Mentor, am încercat să găsim un mentor. Din păcate, am găsit un mentor doar la Salvatiatre. Cumva, din punct de vedere al timeline, al cronologiei, am construit deja gata cu zi. Când am găsit noi. Deci aveam nevoie cumva la început.
dar, un mentor, deci aveam nevoie la început să înțelegem ce face, pentru că, cum am spus, deja învățăm imers, trebuie să facem aia, trebuie să facem aia, trebuie să facem aia, nu știam ce trebuie făcut exact, dar știam că trebuie făcut ceva. Un mentor foarte bun, probabil că tu știi foarte, foarte mult din Cluj, pe care eu personal respect și apreciez foarte mult, este Candal. Candal de la Plena. Întotdeauna, cred că nu o să zică niciodată nu, dar așa te contactez pe LinkedIn, nu știu să-ți spun de la o întrebare, dacă ai orice fel de întrebare și a votat la startup viitor. Mă mai multe sunt și investitori să intre. Investirea la investitori în Cluj, cred că mai multe, de fapt. Este de scoli, ce mai probabil ați auzit o plâmbare cu Corii Mărășan și scoli. Câteva legătură și cu, și cu el, AP, you're awesome, aia percent, orice e lui. Și vă răspunde pe rău. Alte întrebări? Lumea chiar vrea să iasă foarte, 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 Thank you.